Imaginează-ți pentru o clipă că ești o ființă învăluită într-un vast câmp energetic, într-o interacțiune continuă cu universul din jurul tău. Fiecare cuvânt rostit și fiecare gând pe care îl cultivi are capacitatea de a influența acea energie. Gândește-te acum la momentele în care ai simțit nevoia să te plângi, de greutățile zilei, de frustrările vieții sau de lucruri asupra cărora nu aveai control. Dar ce se întâmplă cu adevărat când facem acest lucru? Ce se întâmplă în interiorul nostru și în mediul din jur? În acest video vom explora cum un obicei aparent inofensiv, tendința de a reacționa prin nemulțumire, poate influența profund câmpul tău energetic și implicit starea ta fizică, mentală și spirituală. Pregătește-te să descoperi efectele subtile acestui tipar și să înveți cum să te muți într-o stare mai elevată și mai armonioasă de energie. Plângerea este un comportament uman atât de frecvent, încât adesea nu o mai percepem ca pe un tipar negativ, ci o considerăm o formă firească de exprimare. Cu toții am ajuns, într-un moment sau altul, să ne exprimăm nemulțumirea, fie legat de vreme, oameni, politică sau chiar frustrările cotidiene. Dar ce se întâmplă cu adevărat când facem asta? Care este esența acestui comportament și de ce are o influență atât de mare asupra noastră? Această reacție provine din nemulțumire și disconfort față de realitatea prezentului, față de ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Când reacționăm astfel, practic ne împotrivim momentului actual. Spunem că lucrurile nu ar trebui să fie așa, că nu sunt corecte, că ne afectează negativ. Și aici se află primul punct important. Prin acest tip de reacție, te pui în opoziție cu fluxul natural al vieții, cu ceea ce este acum. Rezistența față de realitatea actuală generează o tensiune energetică ce se răspândește în câmpul tău subtil. Filozoful grec Heraclit ne-a învățat acum mii de ani că singura constantă este schimbarea. Universul este într-un flux continuu, iar viața este un proces perpetu. Fiecare moment se desfășoară într-un ritm continuu, iar noi nu putem opune rezistența la ceea ce se prezintă în fața noastră. Totuși, plângerea apare din această rezistență. Este reflexia unei minți care refuză să accepte prezentul așa cum este și care încearcă să controleze ceea ce este imposibil de controlat. Mintea și corpul uman sunt strâns legate într-o rețea delicată de energie și influență. Fiecare gând, emoție sau cuvânt lasă o amprentă asupra corpului nostru, asemenea unui ecou care se propagă în adâncime, afectând echilibrul mental și fizic. Deși poate părea că a ne plânge este doar o formă inofensivă de a ne descărca, această practică poartă o energie densă, o vibrație care, în timp, otrăvește mintea și corpul. Atunci când ne exprimăm nemulțumirea, mintea noastră devine invadată de gânduri repetitive, de insatisfacție și negativitate. Acest tipar începe să modeleze felul în care percepem lumea. Din punct de vedere neurologic, creierul nostru se adaptează, formând rețele neuronale care întăresc comportamentele de critică și negativitate. Expertul în neuroștiința comportamentală, Dr. Rick Hanson, explică faptul că mintea umană are o tendință naturală spre negativitate, adică tinde să rețină experiențele neplăcute pentru a ne proteja de riscuri viitoare. Însă, prin întărirea obiceiului de a ne plânge, amplificăm această tendință, creând o percepție distorsionată a realității, în care negativitatea pare să domine. Prin perpetuarea acestei mentalități, declanșăm o cascadă de reacții chimice în corp. Plângerea activează sistemul de stres. Amigdala, regiunea creierului responsabilă cu procesarea emoțiilor, trimite un semnal de alertă corpului,
eliberând cortizol, hormonul stresului. Deși cortizolul este esențial în situații de urgență, eliberarea constantă a acestuia, cauzată de plângeri cronice, slăbește sistemul imunitar, cauzează inflamații și crește riscul de boli, iar corpul simte impactul. Studiile arată că nivelurile ridicate de cortizol nu doar că slăbesc sistemul imunitar, dar pot cauza probleme de inimă, împiedica digestia și crește senzațiile de oboseală. Cei care se plâng constant poartă o povară psihologică ce se manifestă fizic prin tensiune musculară, dureri cronice și o senzație de epuizare. Fiecare exprimare a nemulțumirii reprezintă în esență o drenare energetică și fizică. În minte, acest obicei devine un ciclu vicios de anxietate și tristețe. Persoanele care adoptă frecvent o astfel de atitudine tind să se simtă mai nemulțumite și mai puțin motivați, deoarece percepția lor asupra lumii devine tot mai limitată. Psihologia pozitivă ne învață că focalizarea asupra nemulțumirilor ne împiedică abilitatea de a găsi soluții și oportunități. Este ca și cum negativitatea ar pune ochelari gri pe ochii noștri, restricționându-ne viziunea și făcându-ne prizonieri ai unei realități sărace. În tradițiile ezoterice, în special în hermetism, se învață că totul este minte. Universul este o creație a minții universale, iar realitatea pe care o experimentăm este influențată profund de gândurile, emoțiile și cuvintele noastre. Atunci când ne plângem, emitem o frecvență mentală și emoțională specifică, o undă vibrațională care afectează câmpul energetic din jurul nostru. Această frecvență, născută din nemulțumire și insatisfacție, nu rămâne doar în spațiul dintre cuvintele noastre. Ea se proiectează în realitatea pe care o trăim. Așa cum spunea Neville Goddard în Feeling is the Secret, sentimentul de lipsă este adevărata sursă a tuturor limitărilor. Când ne plângem, suntem atrași de mai mult din ceea ce ne mulțumește, iar câmpul energetic răspunde vibrațional, amplificând ceea ce emitem. Astfel, această reacție nu este doar o simplă expresie verbală, ci o manifestare internă a rezistenței, o reflexie a ceea ce mintea consideră greșit. În acest proces, energia negativității se răspândește, contaminând câmpul nostru energetic. În loc să curgă liber, aceasta devine stagnantă, densă și dezorganizată. Din punct de vedere energetic, creăm un blocaj, o obstrucție în fluxul natural al vieții. Spre deosebire de un câmp energetic armonios, în care energiile circulă liber și fără rezistență, câmpul unei persoane care adoptă frecvent o atitudine negativă este asemenea unui baraj, unde energia este reținută, creând tensiune și disconfort. Acesta este prețul de a încerca să controlăm ceea ce nu poate fi controlat. Dar ce mulți nu realizează este că, făcând acest lucru, nu doar că afectăm propriul nostru câmp energetic, ci și influențăm energia din jurul nostru. Plângerea este contagioasă, răspândindu-se în mediul înconjurător și asupra celor cu care interacționăm, creând o rețea colectivă de nemulțumire. În multe tradiții spirituale, precum budismul și taoismul, acceptarea momentului prezent este considerată cheia păcii interioare. Taoismul în special ne spune că acțiunea în acord cu fluxul natural este esențială pentru armonie. Renunțarea la control este esențială. Atunci când ne exprimăm nemulțumirea, suntem într-un fel împotriva acestui flux natural. Spunem universului că este greșit, iar acest conflict generează suferință. În gândirea esoterică se crede că aceste zone de energie stagnantă atrag entități de vibrație joasă, deoarece manifestările de frustrare, furie
și nemulțumire poartă sentimente dense, care rezonează la frecvențe similare cu ale acestor entități. Acest obicei creează goluri în protecția noastră energetică. Fiecare act de a te lamenta este ca o mică poartă care permite energiilor ce intensifică negativitatea să pătrundă. Și nu doar câmpul nostru energetic este afectat, dar practica constantă de a te plânge interferează și cu chakrele noastre, centrele energetice, care reglează fluxul vital al corpului. Fiecare chakră este asociată cu un aspect specific al vieții noastre. De exemplu, chakra rădăcină este legată de siguranța personală, chakra inimii guvernează iubirea, iar chakra gâtului este responsabilă pentru exprimarea de sine. Când obiceiul de a te plânge devine o practică constantă, aceste centre energetice pot suferi blocaje din cauza acumulării de energie densă, perturbând astfel fluxul vital al energiei prin corp. Lamentările frecvente pot provoca blocaje, în special în chakra gâtului, care guvernează exprimarea, dar și chakra plexului solar, acolo unde se află puterea personală și încrederea în sine. Cu cât ne plângem mai mult, cu atât aceste blocaje se intensifică și afectează câmpul nostru protector, ceea ce ne îndepărtează de esența noastră, autentică. Totodată, efectele nu se limitează doar la noi. Fiecare persoană influențează energetic mediul din jurul său. Dacă te plângi continuu, aura ta emite unde de frecvență joasă, care pot afecta atât oamenii din jurul tău, cât și locurile în care te afli. Așa cum vibrațiile se transmit în apă atunci când o piatră este aruncată, gândurile și cuvintele noastre generează unde energetice care se răspândesc, având un impact asupra celor din apropiere, mai ales în spațiile închise, cum ar fi locul de muncă sau acasă. Gândindu-ne la univers ca la o uriașă oglindă, putem înțelege că tot ce emitem, gânduri, cuvinte, sentimente și vibrații, se reflectă înapoi asupra noastră. Dacă ne concentrăm pe ceea ce nu avem, pe ce este greșit sau lipsit în viața noastră, emitem o frecvență de insatisfacție și lipsă. Conform legii atracției, acest tip de vibrație aduce în viața noastră mai multe situații de același tip, care rezonează cu acea frecvență negativă. Este ca și cum ai căuta o anumită stație de radio. Dacă te uiți pe frecvența respectivă, acelea vor fi melodiile pe care le auzi. Conform învățăturilor hermetice, totul este o manifestare a minții. Gândul este originea realității. Atunci când ne plângem, plantăm o anumită frecvență în mintea universală. Lamentarea ne ajută să ne imaginăm o realitate în care predomină lipsa și disconfortul, iar această frecvență atrage energii similare. Ceea ce nu înțelegem este că plângerea devine un ciclu vicios. Cu cât ne exprimăm mai des nemulțumirea, cu atât apar mai multe situații care o întrețin. Aceasta afectează toate aspectele vieții noastre: sănătate, relațiile, oportunitățile și starea emoțională. E ca și cum am regla un radio pe o frecvență negativă. Toate melodiile care se aud reflectă nemulțumirea și plângerea. Când realizăm că lamentarea atrage și mai multă nemulțumire, ni se deschide o oportunitate de a ne schimba focusul și de a ne ridica vibrația, îndreptându-ne atenția către gânduri și emoții care ne susțin creșterea și echilibrul interior. Alegerea recunoștinței este un mod prin care putem să schimbăm complet frecvența pe care o emitem. Recunoștința este o energie expansivă ce promovează deschiderea și acceptarea, rezonând cu abundența și armonia. Eckhart Tolle, în Puterea prezentului, ne spune că acceptarea momentului prezent este cheia pentru depășirea suferinței. Cu alte cuvinte, atunci când încetăm să ne opunem, când încetăm să ne lamentăm și acceptăm situația așa cum este, ne aliniem la fluxul universal și permitem unei noi realități să se manifeste.
Acceptarea dizolvă rezistența creată de nemulțumire, iar viața începe să curgă mai ușor și mai armonios. Prin transformarea lamentării în recunoștință, câmpul nostru energetic se recalibrează, iar vibrațiile noastre devin mai înalte. Aceasta nu doar că atrage mai multe situații pentru care să fim recunoscători, dar și întărește câmpul nostru protector, prevenind intrarea energiilor negative, care ar putea perturba pacea interioară. Astfel, devenim magneți pentru experiențe pozitive, aliniate cu bunăstarea noastră. Schimbarea din plângere în recunoștință este una din cele mai profunde transformări pe care le putem face în viața noastră. Deși la început poate părea o luptă între minte, care se concentrează pe ceea ce ne lipsește, și inimă, care simte o realitate mai abundentă și armonioasă, alegerea recunoștinței ne permite să ne aliniem la o frecvență mai înaltă, care armonizează energia corpului și a minții. În Biblie există învățături clare despre persoanele care se vaită constant sau trăiesc cu o atitudine de nemulțumire. Aceste comportamente sunt adesea prezentate drept exemple negative, reflectând o lipsă de credință și de încredere în Dumnezeu. Ele pot deveni obstacole serioase în calea dezvoltării spirituale și a unei vieți pline de sens. Scriptura subliniază pericolele acestui mod de a gândi și oferă alternative sănătoase: recunoștința, credința și speranța. Unul dintre cele mai ilustrative exemple este văitarea poporului Israel după ieșirea din Egipt. Deși eliberați din robie, prin intervenția miraculoasă a lui Dumnezeu, izraeliții s-au plâns continuu de condițiile din pustiu. Ei și-au exprimat dorința de a se întoarce în Egipt, acolo unde, potrivit propriilor amintiri idealizate, trăiau mai bine. Toată adunarea copiilor lui Israel a cârtit împotriva lui Moise și Aron în pustiu. Le-a zis apoi copiilor lui Israel: "O, de ne-ar fi lăsat Domnul să murim în pământul Egiptului, când ședeam lângă oalele cu carne și mâncam pâinea din belșug." Această reacție reflectă mai mult decât o nemulțumire față de condițiile fizice. Ea arată o incapacitate de a se încredința în planul divin și o dorință de a reveni la vechile obiceiuri, chiar dacă acestea presupuneau suferință. Văitarea devine astfel un simbol al rezistenței față de transformare, al necredinței și al idealizării trecutului. Scriptura oferă și antidotul acestui comportament: recunoștința. A fi recunoscător nu înseamnă să ignori problemele, ci să alegi să te concentrezi asupra binelui deja existent și asupra credincioșiei lui Dumnezeu. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu cu privire la voi în Iisus Hristos. Apostolul Pavel ne îndeamnă să cultivăm o atitudine interioară de mulțumire, indiferent de ce se întrevede în afara noastră. Această recunoștință ne schimbă perspectiva, ne vindecă emoțional și ne împinge spre maturitate spirituală. Apostolul Pavel abordează din nou acest subiect în epistola către Filipeni, subliniind că văitarea nu este doar o problemă de atitudine, ci și o piedică în a trăi o viață luminoasă, curată și exemplară. Faceți toate lucrurile fără cârtiri și fără murmure, pentru ca să fiți nepătați și curați, copii ai lui Dumnezeu, fără vină, în mijlocul unui neam stricat și pervertit, între care voi străluciți ca niște lumini în lume. Aici apostolul Pavel trasează o legătură directă între lipsa de cârtire și puritatea sufletească. Când renunțăm la văitări, devenim martorii vii a unei vieți trăite prin credință, aducând lumină într-o lume cufundată în plângere, neîmpăcare și negativitate. Văitarea și nemulțumirea nu sunt simple ticuri de comportament, ci expresii ale unei rupturi interioare față de credința în Dumnezeu. Biblia ne oferă nu doar avertismente, ci și soluții clare: recunoștință, rugăciunea, încrederea și transformarea personală. Să alegem, deci, să fim lumini în lume și prin atitudinea noastră, să nu cârtim, ci
și să mulțumim. Să nu ne văităm, ci să credem. Cum putem transforma plângerea în recunoștință? Cum putem scăpa de vechile obiceiuri? Răspunsul este simplu, dar profund, prin practici care ne redirecționează atenția către ceea ce avem, către ceea ce ne îmbogățește, în loc să ne concentrăm pe ce ne lipsește. Iată câteva exerciții care pot transforma realitatea ta atunci când sunt practicate cu intenție sinceră. Tehnica celor 3 respirații. Plângerea este un reflex condiționat, o reacție aproape automată a minții și a corpului. Pentru a întrerupe acest ciclu, începe să folosești tehnica celor 3 respirații, ori de câte ori simți nevoia să te plângi. Oprește-te, închide ochii și respiră profund, de 3 ori. La prima respirație, eliberează orice tensiune. Următorul exercițiu este jurnalul de recunoștință. Să scrii lucrurile pentru care ești recunoscător poate părea la început o activitate trivială. Totuși, repetarea zilnică a acestui obicei are puterea de a ne transforma percepția și de a ne antrena mintea să caute aspecte pozitive. La sfârșitul fiecărei zile, ia câteva minute pentru a reflecta și notează 3 lucruri pentru care te simți recunoscător. Acest exercițiu ajută la întărirea unor noi trasee neuronale, mutând atenția de la plângeri la recunoașterea lucrurilor bune. Cu timpul, mintea ta va începe să observe mai ușor aspectele pozitive, chiar și în situații dificile. Vizualizarea recunoștinței este un alt exercițiu care îți extinde energia și îți întărește legăturile pozitive din mintea ta. Când te trezești dimineața sau înainte de a dormi, închide ochii și imaginează-ți momente și oameni pentru care simți o profundă recunoștință. Simte această energie crescând în pieptul tău și răspândindu-se în tot corpul tău. Vizualizează această energie formând un câmp de lumină în jurul tău, care îți hrănește și întărește aura. Cu timpul, această practică va consolida o frecvență mai înaltă în câmpul tău energetic, atrăgând mai multe motive de recunoștință. Fiecare act de recunoștință ne îndepărtează de densitatea frustrării și ne aduce mai aproape de ușurința și pacea interioară. Recunoștința nu este doar o practică, ci devine o vibrație constantă, un mod de viață care armonizează și înalță întreaga ființă. Nemulțumirea nu este doar o manifestare a disconfortului, este o alegere energetică. Fiecare cuvânt pe care îl rostim este o sămânță pe care o plantăm în câmpul universal. Dacă semănăm insatisfacție, vom atrage mai mult din aceeași energie. Dacă plantăm recunoștință, vom culege abundență și pace. Amintește-ți că gândurile tale formează realitatea ta. Transformă-ți viața prin schimbarea gândurilor tale. Schimbarea începe acum, cu următorul cuvânt pe care alegi să-l spui. Fie că vorbele tale de azi să fie o sursă de lumină, pace și transformare pentru tine și pentru toți cei din jurul tău.